Bună, dragilor! Eu sunt Simona și bine ați venit la Idei de Decor. Tema de astăzi este un teren de 3000 de metri pătrați. E puțin? E mult? Îți ajunge? Așa arăta terenul nostru atunci când l-am cumpărat, acum 4 ani. Puruieni și câțiva pomi fructiferi. Am început cu a crea o zonă de grădinărit. Am început-o de aici și am continuat-o cu mai multe paturi făcute din cărămizi care mi-au rămas de la construcție și de la demolare. Vedeți aceste cărămizi? Așa arăta la început, acum 4 ani, așa am făcut paturile de legume din aceste cărămizi. Lucrez mai ușor cu aceste paturi de legume, de aceea le-am făcut. Am pornit de aici, ăsta este primul pat cu dovleci, ăsta este al doilea pat de legume, acesta este al treilea, în spate am al patrulea cu ardei, aici în față este unul cu roșii, al cincelea, al șaselea e tot cu roșii în spate. Urmează apoi patul al șaptelea, la început cu roșii, după aia fasole, castraveți am avut și aici un solar micuț, dar îmi ajunge. Iar în spate sunt doamnele și domnișoarele găini. Iar aici vedeți încă 3 paturi care acum 4 ani erau tot cu legume, dar care de anul ăsta le-am transformat în paturi cu flori. De ce? A fost prea mult. Eu sunt născută, crescută, trăită la oraș, deci orășancă jet be jet. Experiența mea în grădinărit, 0. Acum 3 ani jumate, 4 ani, m-am apucat, într-un capitol nou al vieții mele, de grădinărit. Și am început, dar cu mult prea mult. Ajunsesem să devin sclavul grădinii, ceea ce de fapt nu-mi propusesem. Așa că am renunțat în aceste paturi la legume și am pus lavandă și trandafiri. Miți, du-te de pe stativul meu. Miți, lasă-mi stativul în pace. Hai! Miți, dă-i drumul la stativ. Miți! Această lavandă, nu știu cum se numește, nu cunosc cum se numește soiul, dar este o lavandă care se dezvoltă foarte rapid. Eu o înmulțesc în fiecare an. Dacă vă interesează, în toamnă am să fac un videoclip pe această temă. Aceasta este zona de livadă pe care am moștenit-o, în care am mai plantat unii pomi tineri. Se vede că este secetă. O să mai trebuiască să înlocuiesc niște pomi care s-au uscat, din păcate. Aceasta este zona de la piscină, unde mai am și un jacuzzi vechi de vreo 10 ani, dar care mai funcționează. Dar pe această temă vreau să fac un alt vlog în care să vă spun dacă merită să ai o piscină sau o zonă de spa în curte. Aici este o zonă ascunsă, sălbatică, cu un pat din paleți vechi. Practic am împărțit acest teren cu ajutorul acestui gard de lemn și a diverselor plante în mai multe zone pe care vi le-am prezentat. Acest gard este făcut din lemn și mi-am dorit să fie un gard care să nu aibă față și spate, adică din orice parte te uiți la el să arate bine. Și dacă vă uitați, și din partea asta și din cealaltă parte arată bine. Cum l-am făcut? Am pus niște stâlpi de lemn pe care i-am băgat în beton. Așa arăta atunci când l-am făcut gardul.
Iar de acești stâlpi de lemn am început să pun scânduri de lemn, am început de jos, în partea dreaptă, după aia în partea stângă și după aia iară în partea dreaptă. Inițial am vrut să las așa gardul, dar după aceea am mai pus niște lăteți. De ce? Pentru că câinii mei treceau printre scândurile de lemn și mi-au distrus toată grădina de legume. Am ținut neapărat să am mai multe locuri de stat în grădină, în afara acestei terase, un loc cu o masă, băncuță și scaune, un hamac, o masă cu scaune sub nuc. Astfel poți să alegi să stai la soare, să stai la umbră și să am imagini diferite din grădină. De fapt, în fiecare an ne vin idei noi și încercăm să le punem în practică. La țară nu te plictisești niciodată, asta e clar. Ce am învățat în cei 4 ani de când m-am mutat la țară? Să nu-mi propun prea multe într-o zi. Să admir ce am făcut și să nu mă uit la ce nu am reușit să fac. Să-mi iau pauze mai dese. Îmi face multă plăcere să muncesc în grădină, dar îmi place și să citesc, și să merg la un spectacol, și să văd un film, să mă întâlnesc cu prietenii. Și am învățat să-mi fac timp pentru toate. Voi de unde sunteți? De la țară, de la oraș sau poate vreți să vă mutați la țară? Scrieți-mi în comentarii, m-aș bucura tare mult. Iar acum să ne ducem în bucătărie. Un aperitiv cu avocado care se face ușor, repede și este foarte bun. Am tăiat 3 avocado, nu foarte mari, așa potriviți i-am avut. Am scos pulpa din ei și am zdrobit cu o furculiță miezul. Am pus sare, am pus piper, apoi am adăugat 2-3 căței de usturoi, depinde cât de mult vă place cu usturoi. Iar la final am adăugat 2 lingurițe de iaurt. Am amestecat totul și gata avocado meu. Un alt aperitiv, de data asta din vinete, am tăiat vinetele rondele, așa cum le vedeți, și le-am pus în apă rece, cam 20 de minute, jumătate de oră. În acest timp am făcut un amestec din ulei de măsline, am pus vreo 5-6 căței de usturoi, o linguriță de boia dulce și oregano uscat. Practic în rețeta turcească era pătrunjel proaspăt. Eu nu am avut, așa că am pus oregano. A ieșit și cu oregano bun. Le-am amestecat toate și le-am pus deoparte. Am scos vinetele din apă, le-am pus pe un șervețel de bucătărie, am pus un alt șervețel peste ele și le-am presat ca să scot apa, surplusul de apă. Am pus puțin ulei în tigaie și am început să prăjesc rondelele de vinete la foc potrivit. Am pus sare și piper pe ele și am început să le întorc de pe o parte pe alta, să nu se prăjească foarte tare, să aibă o culoare așa
arămie, dar să nu fie arse. Când s-au răcit, am luat borcane de sticlă, borcănele practic de sticlă, am pus la fund un pic din amestecul de ulei făcut anterior și am început să clădesc vinetele una peste alta în borcănașe. Între vinete am pus tot timpul acest amestec de ulei ca să se împătrundă bine de tot. Poate vă gândiți dacă nu o să iasă prea uleioase. Să știți că nu ies uleioase. Și eu am crezut asta la început, dar când le-am gustat la final, când sunt făcute, sunt foarte bune. După ce am terminat de pus straturile de vinete, am pus la sfârșit ulei de măsline cât să le acopere. Uleiul acesta este foarte bun, se poate folosi după aceea la salate sau în mâncăruri sau în ce vreți voi să-l folosiți. Am închis borcanelul și l-am pus la frigider. Cu cât este lăsat mai multe zile să stea, cu atât este mai bune. Chiar puteți lăsa câteva săptămâni. Ține foarte bine la frigider.